tras ceva, dar ce nu știu. Asta aici așa roșocă. Față pe. E mort. What the fuck, s-a ridicat de morți. Îți ia apăsat, dar depășesc pe ăștia. Îi depășesc pe ăștia, mă, chiuvetul. Checkpoint în față. Shot to kill. Oh, bă! Două în față. Că-s morți toți pe aici. GG. Nu, s-au strigat roții. A fost lac. Dar voi ați rămas fără roți. Merge și așa. Ok. Auzi, Bolve, să schimb rota? Dă-mi voie că ți le schimb eu. Hai să ne remobilizăm, mergem spre HQ după ce terminați acolo. Altce. Ai, boss, că e cu skills aici cu rota asta. Ești nebun. Aute, boss, ți-am pus o rată. Uite, acum am pus data nouă. După artillery strike, ne mișcăm. Uite, băi, a plecat iar o rată. Unde să fac? Nu știu. Unde pui tu? O fi dat acolo, chiar pe nici. Păi, zi Nu, să a te dai tu dispărut. jos, o schimb. A dispărut tu. A dispărut rota după ce am reparat-o. Ce-am ăștia. Da, merge și așa, dar nu e greu. Oh, fuck. Trage stânga. Băi, țin-o și pune la voi vehicule, că al nostru e dus. No, hai, stop. Hai, până aici puteți să mergi. Ce ați făcut, mă, nene, mă?
Hai, continuu. Mamă, dar zici, te dăm pe Vezi, Ia. se oprește, te raz. Luăm încet așa. Eu-s rănit și o să mor. Găsește un vehicul la inventory. Vezi că e dita mai groapă aici. Văd. Trebuie să luăm pe lângă. O ocolim? Sau dăm prin ea ca boșe. Bă, nu știu, nu m-aș bă. Și că aici a explodat o nucleară. Așa e. Da, așa moș. O să plouă și nu știu cu ce. Clear to fire. Păi nu știu, undeva în spate aici o să las. Pluto, vrei să treci tu la gun? Bă, indiferent, cum vrei. Hai, treci la gun. Hai, go. Eu am dat o artilerie înainte, așa că... Na, i-am mai frăgit un pic. Trage stânga, stânga, de la vest. E ceva heavy pe aici, că ne-a dat-o la Shane. Ceva atrage foarte rău în mine în Spider. Da, e un vehicul ce aici. E eliminat bine. M-a nimerit. Mă vinde. Nu mai am nici căcaturi de alea. Dăm niște căcat de ăla să mă vinde. Îmi băgai mașina în cap, bă. What the fuck? Drogatul drept. Ce, mă? Gata? Dă și la picior. Nu, lasă, e ok. E ok. Încerc să mă las. Mersi. Puțin lag, e ok. Păi a fost la că mi-a murit hardul la un moment.
Mă auzi? Da. Da. Vin la voi. Ce? Vin cu mașină. On your motherfucking six. Îi futem. Mi-a țăuit direct. Hai că trec eu. Hai aici. Vino încoace. Mi-ai dat-o de nu mai văzut. Mi-ai dat-o de am leșinat. A, nu mai era nimeni? Se trage asupra ea, dar nu știu din care e. Sunt aia pe stradă acolo. Aoleu, stai că trage și mine. Let's go still. Nice. Dar moare Lex pe capet. Cine-s la care mor pe aici? Lex. Băi, eu pentru casa pe ăsta și n-am mers. Săratul lui. Da, serea. Serea. Căi, cine mai e în viață, Lex? Serios? A, ba n-am. Mă los pe aici. În gunoi ascuns. Dă-te! Da. Wow, ce bine Spider că ai venit și ai tras pe la final. Nu știu cum de eu seama. Acum ai mort. Bine. E ok, v-am salvat. Poate să ne următoarea stragănire iar. Acum ai mult. Ba nu. Acum ai mort. Cum îmi dau heal cu bandaj? Trebuie să scoți bandajul și după aia îți folosești mânuțele alea și îl pui pe tine. A, deci mie tot meciul mi s-a mișcat oribil să-mi bag pe ăla, nu știu. Adică e de la 60 scade de la 30, 60 scade de la 30 să-mi bag. Se spawnează inamici. Și când îți oscilează între 60 și 30 de la 5 secunde în 5 secunde, da. Mă mai bine joc cu 17 solid decât cu 60-30. Mai bine jucam de TS. Mai bine jucam de TS. Bă, mai sunt câțiva pe aici, dar nu știu unde. Îi arată pe hartă. Băi, eu cred că trebuie să distrugem ăsta. Nu, nu. Nu, nu e altul. Trebuie să distrugem generator trailer, cred. Nu e altul. Dă-i cu tunul în el. Stai să mă duc la tank. Spider, e ok. Haide, boss.
User joined your channel. Eliberați zona, vă rog frumos. Te-ai apucat din frază și ai tras-o. Medic. Tăsir. Ah, n-am bandaj. Bă, eu zic că e Mission Accomplished, și pula mea, și fiecare mai e pe undeva pe ascuns. Băi, Ce distrează, Cătălin? cine poate să mă ajute? Bă, dar distrus ăla. Medic. Acum nu știu. Ah, mă, sigur, mai e vreunul uitat pe claur pe aici. Mai Dar sunt și trebuie să aia fie pe pe la... lângă bază, cred, oricum. Bă, noi trebuie să facem extraction acum. Haideți la extraction. Nu găsesc să pun butoanele la aici. Păi le pui acolo, la custom, la option. Unde? Tot așa, configure, dai configure, control. Unde? Configure adon. Dai skip. Am aici aici option, nu așa. Nu așa. La unde? La configure. Da. Yep. Custom control sau ce ajung, configure mode control, ce? Care dracu mai e, mă, să ascunde ceva? Nu, dar trebuie să facem extraction. Crezi? Eu zic că nu s-a antrenat obiectivul ăla. Băi, nu știu cum să fac. Take out all the... Take out all the terror. Cine poate să mă bandajeze? După aia nu mai zice nimic de exfiltration. Uite, zice la exfiltration and mission. Ca să termini misiunea trebuie să te duci acolo. Cine mă poate bandaj? Nimeni. Mergi. E fac, asta e. Eu sunt gata. E fact, poți să te dai jos. Ce e bine tu? Știi. Poți să dau cu gela în el? Că mori. Mersi. Păi, dau de la distanță. Mai merge sau? No, e bun. Unde e mă mașina aia? Lex, dă-te mă și ia mașina. Ce mașină? Aia care vine. Eu mașină de unde? Gas. Gas fire. Bă, singurii inamici care mai sunt pe hartă s-au dus acum la gas station, atât. Uite în spate. Te-ai bășit? Păi da. Uite încă una. Ce ai făcut, mă, boss? Te-ai bășit? Ce faci, da? Ne bășim. Mergem la animation. La nu conduce. Wait for me, guys. Tare. Frumos. Aferent, după posibilități.
This is a hot extraction. Hai până la end mission acum. Dați bă așa, ia stați un pic, stați un pic. Șocă, dă-le o bășină. Ce face? Una mașină. Dar ce e ăla? Smoke generator? Nu mă, trece motorul pe ulei. E de la mă ca în club, care este din pământ, fum. Am luat de la Disco Top 40 și l-am pus aici. Nu mă, loc să meargă pe motorină, îi bagă ulei. Generator de fum, a.k.a. ai să scad frame-urile. Mie nu mi-au scăzut. Hai mă, păi tu ai 970 volt. Hai. Ce